nou, de ultimă generație, un aparat destul de performant, care putem face atât manevre în scop diagnostic, cât și manevre în scop terapeutic. Clinica dispune de aparatură ultramodernă pentru gastroscopie și colonoscopie, dar și cardiologie, ginecologie, urologie, medicină internă, pediatrie, endocrinologie, dermatologie, ORL, pneumologie, reumatologie, oftalmologie, neurologie, chirurgie estetică și plastică, ortopedie. Clinica o puteți găsi pe bulevardul I.C. Brătianu, vis-a-vis de stomatologie. Pentru mai multe informații și programări vă stau la dispoziție personalul clinicii. Site-ul oficial elixirmedical.ro, cât și numerele de telefon 0755 698 931, 0772 082 475 sau 0754 402 519.